Copchile, hai urgent până la mine că am o surpriză! Dar ce v-a apucat nenea, frățică? Bă, nu tat pune întrebări stupide, că-mi trece bună dispoziție! Urgent am zis! Bine, vin! Hai! Treci în lăuntru! Dic, nenea, dar ce surpriză aveți pentru mine? Bă, întâi salută frumos pe nenea Ungur și pe nenea Gușter! Să rămână! Servus, Ionule! No, stai jos! Dar ce-i? Taci odată și ai răbdare! Deci, am primit de la tanti Morico niște cărți cu povești și ceva manuale noi. Cum tu ești mai obielos la cap, vreau să-ți citesc niște povești clasice, să le știi și tu și să le ții minte, că ești copil. No, gata! Dar n-aveți ciocolată! Poate vrei să o culegi de pe jos, cu tac cu dinți, vrei? Nu! No, atunci taci! Scufița roșie. Într-o zi, Scufița luă un coșuleț cu chipsuri și vodcă pentru bunica. Când ajunse la ea, bunica o aștepta pe Scufiță în lenjerie intimă. Ce? Bă! Ce-i asta, frățică? Interesant. No, asta nu-i bună, alt manual. Pe când ajunse acasă, lupul și cei 3 iezi se mângâiau. Opa! Manual din 2007. Dic, mă! No! Altul, albă ca zăpada, frumoasa intră pe ușă, iar piticii erau unul peste altul sub plapumă. Foarte fain! Și ce făceau? Mă, copchile, astupă țurechile! O, mă, dar păi mă, Ungure, ia mă, Guștere, ce bețișigă e asta, mă? Frățică, eu zic așa, măi, sună la OPC și fă-le scandal. Apoi să știi! Alo? Bună ziua, am o reclamație! Am un manual de clasa a doua, din 2007, cu tot felul de povești de ochiate. Dar ce e asta? Eu sunt bun creștin, doamnă, și am copil aici. De asta să-l tot învăț. Nu este de competența noastră, vă rog să sunați la bibliotecă. Nu cred! Fai! Trăznilear! Oh, că sunt direct la minister. Ministerul Învățământului, bună ziua! Alo, tu, dar ce-i cu manualele astea? Ați bolozit la cap? Putem să vă calmați și să-mi spuneți despre ce este vorba, vă rog. Păi tu, străjerii îi mângâiau paloșul lui Greuceanu? De ce e asta? Vă rog să așteptați o secundă, mă sună iubita pe fir. Ce? Nu se poate! Trăznilear!